Salutare prieteni și bine ați venit! Mai mult decât un simplu crossover, un crossover capabil cu tracțiune integrală este cu atât mai dezirabil. Mașina de astăzi se laudă că are rețeta perfectă. Mașină de familie, ideală pentru oraș și gata oricând să meargă și pe drumuri mai puțin bătătorite. Să facem cunoștință cu noul Ford Kuga! Ei bine, prieteni, acum suntem și la volanul lui Ford Kuga. Cu siguranță fanii Ford vor fi observat că în ultima vreme constructorul duce o politică de globalizare a produselor sale. Ce înseamnă asta? Înseamnă că toate mașinile pe care Ford le face acum nu mai sunt făcute doar pentru o piață. Cum spre exemplu Mustangul era făcut în mare parte pentru piața americană. Având în vedere că Ford încearcă să atace pe toate planurile, atât piața europeană cât și cea americană, normal că trebuiau și să aibă un SUV compact, cum este Ford Kuga. Spun SUV compact pentru că este în aceeași clasă cu Tiguanul, spre exemplu, și nu cu Touareg-ul. Deci, ce trebuie să facă Ford Kuga pentru a fi o mașină de succes? Păi, în primul și în primul rând, trebuie să fie o mașină bună pentru familiști. Deci trebuie să fie confortabilă, spațioasă, practică. Trebuie să fie o mașină care nu consumă prea mult. Trebuie să fie o mașină care e liniștită la drum lung, adică nu gălăgioasă. Trebuie să fie o mașină care trebuie să facă multe chestii și pe toate trebuie să le facă bine, pentru că în mare parte cumpărătorii din această categorie sunt destul de mofturoși. În varianta pe care o avem noi, Ford Kuga 2.0 diesel cu cutia automată în 6 rapoarte și tracțiune integrală cu diferențial Haldex, este o mașină care parcă promite să facă toate cele enumerate mai sus, adică și mașină de familie, și mașină de oraș și chiar și din când în când o mașină bună pentru a ieși pe un drum mai puțin bătătorit. Promite să facă toate aceste lucruri cu brio. Pentru început, să vedem cum se comportă pe șosea. Prima impresie pe care o ai când te urci în Ford Kuga, și e și normal să fie așa, fiind o mașină înaltă, un SUV, stai foarte cocoțat. Chiar e un pic ciudat că nu-mi pot da scaunul mai jos decât este acum. Totuși este o poziție normală de condus pentru SUV-uri și cei care vor un sentiment în plus de siguranță e exact ce v-ați aștepta. Din punct de vedere al performanței, această mașină este mai sprinteră decât m-am așteptat. Eu am condus și Ford Mondeo, tot diesel, tot 2.0 dacă nu mă înșel, doar că undeva la 140-150 de cai. Kuga are 180, dar e și mai grea, fiind SUV, e normal, e mașina mai mare. În ciuda acestui lucru, accelerația lui Kuga mi se pare net superioară lui Ford Mondeo. Poate nu v-ați aștepta la sportivitate sau, nu știu, ceva de genul ăsta de la un SUV de talie medie, dar ei bine, Ford Kuga, când vrei să pleci de la semafor, te ajută, nu glumă. Și cred că în mare parte acest lucru se datorează nu atât motorului, cât acestei cutii de viteze. Mașina noastră are și pachetul ST-Line. Acum, nu vă gândiți la o Fiesta ST, nu e atât de agilă, dar Kuga ST-Line are o suspensie cu 10 mm mai joasă și cred că este un pic mai dură, ceea ce face mașina aceasta să stea foarte bine în curbe. Că tot am vorbit despre acest kit ST, să vă spun ce conține. Conține niște elemente de design exterioare care fac mașina să arate mai agresivă. V-am spus de suspensia care o coboară cu 10 mm. Însă mie aici mi se pare o chestie un pic ciudată. De ce ai vrea să cobori suspensia unui SUV compact? De ce ai vrea să compromiți chiar și un pic capacitatea unei mașini de a merge off-road atunci când cu siguranță ar putea merge off-road, la fel cum eu cred că ar putea o face acest Ford. Până acum, pe șosea, luând niște curbe un pic mai îndrăzneți, sistemul de tracțiune integrală a fost acolo pentru mine. Un alt lucru ce îmi place la Ford Kuga este scaunul, pentru că, da, este un element foarte important al experienței de condus.
Nu sunt cele mai moi scaune din lume, dar îmi place faptul că au inserții de Alcantara și au și suport lateral destul de sănătos și ce-i drept, chiar și pentru oameni un pic mai lați, să zicem, cu o greutate mai considerabilă. Cu siguranță n-ar fi nicio problemă nici pentru dânsii să stea confortabil în aceste scaune. Deci, din punct de vedere al confortului la condus, din nou, un punct în plus pentru Ford. Și că tot am vorbit de scaune, să vorbim de bancheta spate. Bancheta spate pe care aseară am transportat 3 persoane fără nici o problemă. Nu a fost un drum prea lung, e clar, dar nimeni nu s-a plâns de absolut nimic. Toată lumea a stat confortabil, au avut loc fără nici o problemă. Dar aș avea o singură obiecție. Pe consola centrală există un plastic lucios care, lângă tot modulul de climatizare, nu se îmbină cum trebuie cu plasticul mat care înconjoară modulul de climatizare. Și dacă strângi cele două părți la un loc, le vezi un pic cum flexează. Bine, nu e un lucru grav, nu e cea mai nasoală chestie din lume. Nu o să pui în mod constant mâna aici și nu o să lovești în mod constant partea asta. Vis-a-vis de performanțele mașinii, trebuie să vorbesc puțin și despre direcție. Pentru că nu mă așteptam ca direcția să fie atât de grea. Bine, nu este grea, să nu vă imaginați că este incredibil de grea, doar că nu mă așteptam să fie atât de grea. Mă așteptam să fie un pic mai relaxată situația, să fie moale, să nu simți mare brânză prin direcție. Dar în Ford Kuga nu e chiar așa. Parcă direcția are o mică tentă de sportivitate acolo undeva ascunsă. Și când dai din volan, da, nu simți mare brânză prin roți. Dar când învârți volanul, parcă știi unde va merge mașina. Totuși există un capitol unde Ford a făcut niște pași imensi, și anume la tehnologia care se află pe această mașină. Da, și Ford Mondeo avea un buton pe care îl apăsai și putea să parcheze lateral singură, și Kuga face asta. În schimb, Ford Kuga are un sistem de infotainment mult peste ce era pe Mondeo. Sistemul de infotainment actual se numește Ford Sync 3. Deci este foarte important 3-ul, pentru că 2-ul, Ford Sync 2, era cel de pe Mondeo și era făcut de domnii de la Microsoft, care ai crede că se pricep la software, doar că era un software lent, un pic contraintuitiv pe aici pe acolo. Puteți vedea review-ul meu la Mondeo și acolo o să vedeți cum încerc să setez GPS-ul să meargă undeva și când dau back pentru că am greșit o literă, el mă duce să fac toată operațiunea de la început. Deci nu era cea mai intuitivă chestie din lume. Ford Sync 3 repară complet acest lucru. Este o gură de aer. Ford Sync 3 se mișcă foarte bine. Acum este un sistem construit pe Android și nu mai este făcut de Microsoft ca Ford Sync 2. Se mișcă foarte bine, lagul este aproape inexistent, este ca o tabletă din zilele noastre. Din nou, foarte ușor de folosit, intuitiv și reprezintă un imens pas înainte. Și cei de la Ford au preluat o idee care acum a devenit uzuală printre toți producătorii auto, și anume sistemul de infotainment are un home screen, un ecran principal, ca să spunem, în care poți vedea navigația, poți vedea dacă ai vreun telefon conectat și poți vedea inputul media, adică radio sau auxiliar sau ce ai tu conectat până să cânte muzică. E foarte ușor că poți vedea toate aceste informații doar uitându-te puțin acolo și apoi îți vezi de drum. De asemenea, trebuie să-i felicit și pentru aceste boxe, sistemul audio făcut de Sony, care sună bine. Felicit pe cei de la Ford că au început să implementeze tehnologii care se află pe mașini mult mai scumpe. Spre exemplu, dacă mai țineți minte, când am făcut review-ul la seria 7, am spus că mașina avea în grila față niște mici flapsuri care se închideau și se deschideau în funcție de condițiile de mers. Dacă mașina mergea cu viteză mai mare la drum întins, acele flapsuri se închideau pentru a îmbunătăți, să zicem, coeficientul de aerodinamicitate al mașinii, astfel obținând un consum de carburant mai bun. Ei bine, Ford Kuga are acest lucru. Are niște mici clapete în grila față care se închid
și se deschid atunci când ai nevoie pentru a mai salva un pic de combustibil la drum întins. Deci, domnilor de la Ford, bravo, ați reușit să aduceți tehnologiile moderne care se folosesc pe mașini mult mai scumpe decât această mașină pe Ford Kuga. Din punct de vedere al consumului, acum suntem undeva la 8 litri la 100 de kilometri, condus în mare parte în oraș și un pic la drum întins. Se va mai schimba cu siguranță consumul până luni când duc eu mașina și consumul final îl veți avea cu siguranță în articolul scris de pe eblogauto.ro. Ei, și acum partea mai puțin plăcută. Cât costă această mașină? Ford Kuga, cu echiparea ST-Line, motorul 2.0 diesel, 180 de cai putere, cutia automată, 6 rapoarte și tracțiune integrală, ajunge la 31.000 de euro. Din nou, cu toate jucăriile puse pe el. Tiguanul pe care eu l-am testat era 33.000 de euro și era echiparea de mijloc, Comfortline, dacă nu mă înșel, cu 150 de cai. Deci, 2000 de euro în minus costă acest Ford față de Tiguan și Tiguanul nici măcar nu avea echiparea cea mai înaltă. Vă rog, spuneți-mi în comentarii dacă sunteți posesori de Ford sau dacă aveți prieteni care sunt posesori de Ford. Spuneți-mi părerea voastră despre acest brand. Să afle și ceilalți oameni de pe internet cam care e treaba cu Ford și dacă voi sunteți mulțumiți, pentru că mie această mașină Ford Kuga îmi sună ca o afacere super, super bună. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta și dacă vreți să mai vedeți și alte astfel de review-uri, atunci vă rog, abonați-vă. Ne vedem pe eblogauto.